Am văzut în episodul trecut cum arată zi de muncă în Las Vegas pentru Ronald Gavril, băiatul plecat de lângă Bacău pentru a ajunge la titlul mondial la box. Tentațiile care pot să apară la orice pas în Las Vegas ajung destul de greu la pugilistul venit în misiune aici, așa cum a declarat în episodul trecut chiar managerul lui Cristian Gănescu. Totuși, cel ce se ocupă de drumul lui Ronnie în America are grijă ca printre antrenamente acesta să beneficieze și de alte satisfacții. Sigur, nu de cele pe care de obicei strălucitorul oraș le oferă cu generozitate, ceva de alt gen care să aibă legătură cu boxul, cu poveștile sale fabuloase, cu istoria sa atât de palpitantă. Marele avantaj pentru un boxer în Las Vegas, iată deci că există și avantaje, este că pe lângă foarte mulți boxeri de mare talent cu care poți face sparring-uri utile, ei bine poți întâlni aproape la tot pasul legende ale boxului. Boxeri încă în activitate, foști mari campioni, antrenori sau arbitri de renume, mulți dintre ei stau chiar aici în luminosul Las Vegas. Joe Cortez este fără îndoială o legendă a boxului profesionist. Cortez a intrat în Boxing Hall of Fame în aceea zi cu Mike Tyson, Julio Cesar Chavez și Costea Țiu. Mai întâi însă trebuie să precizăm despre ce înseamnă să intri în Boxing Hall of Fame. Trebuie ca boxer să faci lupte celebre, decretate nu de orice revistă, ci preferabil de Ring Magazine. Trebuie să-ți aduci contribuția ca luptător, arbitru sau promotor în așa fel încât să schimbi ceva în box. Din păcate, niciun român nu a reușit să intre în această organizație. Joe Cortez, cu peste 170 de finale mondiale arbitrate, a reușit să intre în acest cerc foarte select. Managerul Cristian Gănescu, cel care are grijă de ascensiunea lui Ronald Gavril în boxul profesionist, este foarte bun prieten cu Joe Cortez și l-a convins pe celebrul arbitru să primească o vizită în superba lui casă din Las Vegas. Așa că Ronnie a intrat într-un adevărat muzeu al boxului în care, vorba românului, ți se face pielea de găină când vezi câtă istorie a boxului te înconjoară. Joe Cortez a fost mai întâi boxer. Cariera lui a fost una onorabilă, cu 19 meciuri, dintre care 18 victorii. Singura înfrângere a pus însă capăt carierei de luptător. Prin anii 70 și-a început cariera de arbitru și timp de 10 ani și-a făcut mâna în tot felul de lupte. După retragerea a doi arbitri celebri, Richard Steele și Mills Lane, Cortez a devenit cel mai apreciat și căutat arbitru în luptele importante din Nevada și New York. A adunat în carieră peste 170 de meciuri pentru titlul mondial, printre care ies în evidență Oscar de la Hoya Chavez, prima ciocnire dintre cei doi, primele meciuri pentru titlul ale lui Riddick Bowe și Evander Holyfield, lupta când la 45 de ani Foreman a devenit cel mai bătrân campion al lumii. Între timp a fost depășit de Bernard Hopkins, mai multe înfruntări ale lui Mike Tyson sau Lennox Lewis. Ei bine, un astfel de personaj i-a așteptat cu brațele deschise pe Ronald Gavril și Cristian Gănescu în casa lui din Las Vegas, ba chiar s-a transformat ad hoc într-un fel de ghid al muzeului de box din casa sa. Evident că fiecare povestire are un farmec aparte. Joe Cortez a fost foarte atent ca invitații săi să fie foarte captivați de lucruri pe care nu oricine are șansa să le afle. În fapt, Cortez își povestește în fața lui Ronnie o mare parte din superba sa carieră. As a fighter that I was back in the young years, when I started out as a fighter when I was 16 years old there, it's in the amateurs, of course. And back in New York, in the amateurs, he would fight at Madison Square Garden. You know, the famous Madison Square Garden. And that's where I would fight, and I would win my championships along with my brother Mike. I was a bantamweight New York champion. I was a bantamweight Eastern United States champion, and I was a bantamweight United States champion, national champion. My brother Mike was a featherweight and lightweight champion. And that was the beginning of my career as a fighter. Then I fought in the professionals. I had 19 professional fights. I had 18-1 as a professional. I lost my fifth fight to a guy named Georgie Foster in Madison Square Garden, a 6-round decision. That was the only loss I had in the pros. And of course, being that boxing is in my blood, I love it, like you love boxing. I got involved then as a referee back in 1977. So I refereed for 35 years, up until September 15. But it was nice, and I love, you know, helping and working with youngsters like yourself. I'd like to encourage you to continue your career, but you have to stay in good physical condition, because if you stay in good physical condition, that means that you're ready to go to war. And if you're not ready to go to war, you're going to lose. I mean, if you're not in condition, you don't prepare yourself, you can't win the battle. You always have to maintain yourself in good, excellent condition, whether you're fighting or not. If you're not fighting for 3 or 4 months, you don't want to put on 15, 20 pounds. You want to stay 1 to 2 pounds above your regular weight all the time. You know, this way it's easier for you.
Cortez este un brand în lumea boxului. El are și o vorbă prin care își definea prestația în ring. Sunt ferm, dar corect. Și nu ezită să se prezinte așa și în fața invitaților săi. I'm fair, but I'm firm. Touch him up. Well, today what we're going to do is I just want to show you a little bit of my memorabilia that I have. Some of the big fights that I've refereed: Mike Tyson 9 times, Oscar de la Hoya 6 times. You got Trinidad, Julio Cesar Chavez. I refereed him 6 times. Lennox Lewis, George Foreman. You know, just to name a few, but I've done Paulie Ayala, Johnny Tapia, and you got my last professional fight was Canelo Alvarez against Joselito Lopez. That was my last fight, and Reddick Bowe Holyfield. I refereed them 2 times, the first time and the third time. And it's just been a lot of fun throughout the years. I really enjoy my boxing, and hopefully one day I can. Right now I'm doing something with Showtime as a commentator, expert commentator from a referee's perspective. But you never know. Maybe I get back into boxing not as a fighter, but maybe as a trainer, maybe as a consultant, something that I can keep myself busy, because I think I can help a lot of fighters around the world. And here's some of the Mike Tyson and myself. We both got inducted into the Hall of Fame, and that was 2011. And then this here is the photo of the inductees, of the induction. Here we're showing our rings there, which is this ring here. This? Oh, nice. Yeah. Yeah, so that's what we. Yeah. Then that was for me a great honor to be inducted into the Hall of Fame. Yeah. And then, of course, you have here some of the credentials of some of the fights that I referee throughout the years. You know, Lennox Lewis, Galata, just so many great ones. Hopkins, Kazagi, you know. There's Mike Tyson. Last fight, here's his last fight, yeah. I refereed 9, including the one when he knocked out Larry Holmes. Oh, yeah. But this was the last one. Last. You know, for Mike Tyson. Mike. Yeah. And yeah, this is just a proclamation plaque that they gave me throughout the years. And there's some magazine articles of me when I was, and this when I was notified for my induction into the Hall of Fame. They came out in the newspaper. They put a big story about my induction. Să nu uităm că totuși Cortez a fost și boxer, așa că fostul mare arbitru a decis să-i arate lui Ronald câteva dintre secretele sale. Cortez are 68 de ani, dar vitalitatea și forța lui la această vârstă au darul să-și impresioneze invitații. Good. That's what I like. See? Yeah. Good combination. Good. And then step back with the jab. Step back with the jab. Okay? Yeah, take two combinations. After you do all of that, you got to step back. Moving to your right. See? Jab. If you're moving, you got to keep going with the jab as you're moving out. Don't just move out, because then I come after you. But when you're moving to that right, you got to throw in the jab as you're moving. Back again. Ronnie este elevul care primește o lecție de box de la un nume de legendă al acestui sport. După Eddie Mustafa Mohamed, antrenorul său, Ronald este luat acum la întrebări în ringul pe care Joe Cortez îl are în casa sa. Și Ronnie află că marele arbitru nu a fost un luptător de duzină. There you go. Okay. Move to your right. Don't ever walk into my pocket. If I come back with the right, you're walking into it. So okay. Joe Cortez a jucat și în celebrul film Rocky Balboa, tot arbitru și acolo lupta dintre Rocky și Mason Dixon, personaj jucat de un alt boxer celebru, Antonio Tarver. Dar mai bine hai să ascultăm ce are de spus fostul mare arbitru, sfaturile pe care îi le oferă lui Ronald Gavril, modul în care el vede ascensiunea acestui pugilist și șansele pe care el crede că românul le are. A gentleman here, Ronald, who fought in July. I had the honor of refereeing his fight, a young Romanian fighter with great talent. I believe he has the potentials
he has the tools to become a world champion. If he sticks with it, he's very intelligent, he's focused. If he stays on that track, no guarantee he will be a world champion one day. As a youngster growing up, I met a fighter by the name of Gaspar Indian Ortega, who was a Mexican fighter, came to New York back in 1955. When he came to New York, and we lived next door to each other, he did not know the language of English, so he used me as an interpreter. And I was at the age of 12 years old at the time. So I was able to help him. So he's the one that introduced me to boxing at the tender age of 12. And then when I was 15, along with my brother Mike, we both became champions in the Golden Gloves. And that was the beginning of my career. Back in 1960, when I won my first Golden Glove championship, back in those days, the amateurs, we didn't wear headgears and we didn't wear no t-shirts. It was just like regular professional. The only thing was that we were fighting 3 rounds in the amateurs, and some rounds were 2 minutes if you're a novice, a beginner the first year, and when you're in the open competition, it was regular 3-minute rounds. So when my brother Mike and I were boxing, a lot of individuals thought that my brother and I were professional fighters because we were taught very well by Gaspar Ortega and my amateur trainer, Johnny Markel. So it was an easy transition from the amateurs to the pros, because the only difference was that there were some rules in the amateurs that didn't apply in the pros. Other than that, it was very easy. I had an amateur career of 45 amateur fights with only 2 losses. And then I turned pro at the age of 18. And I fought for a number of years. I had an 18-1 record as a professional. And then when I retired, my last professional fight in 1971, I decided to work in hotel management. I used to manage hotels down in Puerto Rico. And after I moved back to New York in 1976, I got involved in the amateurs as a referee. I worked 6 months in the amateurs, and the people in the professional level said, Joe, you know, you have a lot of skills. I don't think you should waste your time in the amateurs. I think you would be a much better referee if you work in the pros. So I took the opportunity. That comes around only once in a lifetime when somebody asks you to turn professionally right away, which I recommend referees today to stay active in the amateurs 3 to 5 years before going pro, because that's where you learn a lot of experience. But me being an ex-fighter, I came in with some experience into boxing, and I utilized those boxing skills to help me with my ring mechanics and what to look for when a fighter was hurt in the ring. So I had a good run as a amateur referee, but turning pro in 1977 was great for me, and up until 2012, we're 35 years into the professional ranks with close to 200 world championship fights. Some of the highlights as a referee in the pros was when I refereed a fight with Julio Cesar Chavez and Greg Haugen in Mexico City, the largest crowd in boxing history of 136,000 fans. And that was an amazing night of boxing. The fight only lasted 5 rounds. And then I've also refereed Mike Tyson 9 times. And one of the fights that I refereed, I recall, was when he knocked out Larry Holmes, former great champion, heavyweight champion as well. And of course, refereeing Julio Cesar Chavez against Oscar De La Hoya, George Foreman, with becoming the oldest heavyweight champion at the age of 45 when he knocked out Michael Moorer. So those are some of the fights that stand out. You know, but like I said before, the 200 world championship fights, I could talk a lot about other fighters, other great fighters in the history of boxing. I was doing an interview one day on TV, and the commentator would ask me, Joe, what does it take to be a good referee? And I said, by being fair to the fighters, but by the same token, you have to be firm as a referee. So when I went home, I watched the interview, and it says, you know, I'm fair, but I'm firm. I said, I think I can use that as a catchphrase in boxing when I give the instructions to the fighters. So I got a trademark, and individuals feel like, wow, that's a great phrase to use. I'm fair, but I'm firm. If it wasn't for boxing, I wouldn't be where I'm at today. Boxing kept me on the right track. It built up my confidence level. I learned a lot of discipline. When you learn discipline, self-esteem grows with that as well.
it makes you a different person. Makes you a person with confidence in yourself. And if you get to a level where you can bring a lot to the table, you're able to help out other individuals in the community, other fighters, other youngsters, and don't have to be boxers, just anybody in any walk of life. I like to mentor them and talk to them, to teach them the good things about life, the good way and the bad way. This way they know that if you want to do something in life, you have to be positive, go forward. All champions get knocked down, but they get up and keep fighting. That's what we have to do in life. If anybody of any walk of life, we have our bumps along the way, but sometimes those bumps help you become better. So we learn from experiences. The thing is to get up and keep going forward. Ronald și Joe Cortez nu s-au întâlnit aici prima oară. În a treia întâlnire la profesioniști, Cortez a ridicat brațul lui Ronnie. Era ultima luptă pe care arbitrul, născut în Puerto Rico, a condus-o din ring. S-a încheiat atunci o carieră superbă. Poate alta a unui boxer român în plină ascensiune a început. I know I referee your third professional fight here at the Hard Rock in Las Vegas, 2012 this year, and it was a great fight. You showed me that you have great talent, you have a great future ahead of you, and that what you have to do is continue to maintain yourself in good physical condition, mentally and physically. It's very important, and that's why I say tell to all fighters, when you go into that ring, you have to go into the ring 100% ready. You can't go in 85%, 90%, you got to go 150% ready all the time. Dar nu este și finalul unei zile de lucru pentru Ronald. El ajunge la sală și începe antrenamentul. Este tot un sparring, așa că Ronnie se echipează repede și este gata de luptă. Din nou față în față cu un adversar care încearcă să-și dovedească valoarea. În ring prietenia se încheie și cei doi sunt atenți la fiecare mișcare, pentru că boxul este unul din puținele sporturi în care nu numai că pierzi sau câștigi, dar în ambele cazuri poți să iei bătaie. Într-o secundă de neatenție poți primi o lovitură care să te transforme dintr-un bărbat puternic într-o țintă vie. De acolo pot urma alte și alte lovituri care să-ți închidă cariera, fie că e vorba despre un meci, fie că e vorba despre un simplu sparring, așa încât Ronnie, atent pe de o parte la adversarul său, pe de o parte la sfaturile venite de la antrenorul său, încearcă să ne convingă de calitățile sale. În stilul său încă se mai văd anii de box amator, dar Eddie Mustafa este exact omul care poate contracara și corecta de mers aceste greșeli. De fapt, managerul lui Ronnie, Cristian Gănescu, ne explică de ce l-a ales pe Eddie Mustafa pentru a-l pregăti pe protejatul său. Încă de primele zile când l-am cunoscut pe Ronald, a trebuit să punem pe hârtie, să facem un plan ce e nevoie pentru a avansa în sportul ăsta, care sunt pașii necesari. Și primul pas a fost să găsim un antrenor serios, un antrenor cu o carte de vizită importantă, un antrenor care a văzut tot în acest sport și care este și un bun pedagog, cineva care poate să-l învețe pe Ronald, pentru că fiind acum la început, Ronald nu este fluent în limba engleză, va fi probabil în scurt timp, și acest antrenor aveam nevoie să aibă răbdare cu el, să poată să stea lângă el o oră jumate, 2 ore pe zi și să poată să-l învețe tainele acestui sport. Prin contacte care le am în lumea boxului profesionist, am reușit să iau legătura cu Eddie Mustafa Mohamed, pe care îl cunoșteam de câțiva ani de zile, dar nu am făcut afaceri cu el și nici nu am avut alte legături în afară de anumite întâlniri care le-am avut la congrese sau la gale de box. El a fost în colțul lui Chad Dawson când Chad Dawson a venit la Montreal acum câțiva ani de zile și a pierdut un meci cu Jean Pascal. Dar și înainte știam că Eddie Mustafa este un antrenor foarte respectat în lume, mai ales aici în America, și a stat în colțul multor campioni. A fost el însuși campion mondial la categoria semigrea în începutul anilor 80 și asta m-a făcut să iau legătura cu el și să-i propun să vină să-l antreneze pe Ronald. Știam că Eddie Mustafa locuiește aici în Las Vegas. Asta a fost perfect pentru noi. Am venit în Vegas în luna mai cu Ronald.
l-am adus la sală la Edi Mustafa și încă de la început Edi a văzut calități în el. Cred că n-a durat o săptămână să-mi spună că vede în el un viitor campion mondial și a acceptat să facă parte din echipa noastră, să devină antrenorul lui Ronald. A fost o mare onoare pentru noi, dar și o responsabilitate și asta a înțeles-o și Ronald de la început, pentru că chiar dacă nu-l cunoștea pe Edi foarte bine, încet, încet a aflat despre trecutul lui, un fost campion mondial, un om care a fost în cercurile apropiate de Ali în anii 70, copil fiind, după care și-a creat cariera sa și a devenit campion mondial la începutul anilor 80 și a apărat centura cu succes, după care a făcut nenumărate meciuri cu poate cei mai buni în acea perioadă. Edi s-a retras din carieră la începutul anilor 90 și a devenit un antrenor foarte, foarte bun. A stat în colțul multor campioni mondiali, a lucrat cu cei mai buni, mai ales la categoria super mijlocie și semigrea, ceea ce era important pentru noi, pentru că Ronald va activa la aceste categorii cu siguranță în cariera sa. La ora actuală e un super mijlociu natural și nu cred că va urca foarte curând la semigrea. De la început el s-a integrat în noua echipă, în noua formulă de a participa la sparring-uri foarte puternice. Avem aici posibilitatea în Vegas să mergem la diferite săli, sala lui Floyd Mayweather, acum de curând chiar și 50 Cent are o nouă sală de box aici în Vegas. Sparring-urile sunt foarte puternice, responsabilitatea e foarte mare, chiar și Edi Mustafa e cunoscut ca un antrenor care nu lucrează cu mulți boxeri, nu are foarte mulți elevi, dar cu cei care lucrează are pretenții foarte mari de la ei și este foarte strict în ceea ce privește pregătirea, dar în același timp este și un om cu care te distrezi la fiecare antrenament și e o atmosferă foarte destinsă. De fiecare dată când Ronald vine la sală, se simte foarte bine, nu pleacă stresat de la sală. Asta este un lucru foarte important, pentru că este departe de casă, e departe de familie și nu e ușor să fii printre străini aproape, dar toată lumea l-a adoptat cu inima deschisă și acum, după aproape jumătate de an aici la Las Vegas, toți îl consideră unul de al casei, îl consideră un boxer al Las Vegas. În timp ce noi am aflat mai multe despre Edi Mustafa, Ron își duce până la final antrenamentul, adică așa cum ne-a obișnuit, box cu umbra, abdomene sau alte exerciții specifice. Încă o zi a trecut pentru personajul principal al filmului nostru, alta este pe cale de a începe, o zi în care Ronald va avea de trecut un test foarte dur. Alergarea pe munte, un munte peste care au trecut toți campionii lui Edi Mustafa. Acum a venit rândul românului să treacă prin caznele drumului spre titlu. Dar asta în episodul viitor, pentru că acum Ronald este atât de obosit încât trebuie să meargă la culcare.